Bună seara, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Artemis Tarot. Eu sunt Artemis și mă bucur foarte mult să vă regăsesc aici. În seara aceasta aș dori să facem o etalare în care am să pun următoarea întrebare: cum va fi săptămâna viitoare? O etalare generală. Cum va fi săptămâna viitoare la modul general? Să vedem ce ne așteaptă, ce vine spre noi, un sfat apoi, ce să facem sau ce să nu facem. Să vedem. Deci este vorba despre săptămâna 2, 8 septembrie 2024. Ce mesaje au pentru noi ghizii spirituali, universul? Ce putem să aflăm? Iată, prima carte a și căzut, a doua a zburat, trebuie să o iau de jos. Stați așa, că nu e chiar ușor. Am reușit. Mergem mai departe. Își mai dori o carte sau două și iată că au și căzut. Apoi vom face și clarificări. Să vedem. La baza pachetului avem 4 de spade. 4 de spade este o carte a recuperării, a epuizării, deci o săptămână în care poate că ne vom simți pur și simplu epuizați, fără energie, însingurați, așa îmi vine să spun, o săptămână în care ne dorim foarte multă pace și foarte multă odihnă, în care dorința noastră de a ne odihni este imensă și cred că este și binevenită. Iată, 7 de bâte, 5 de monede de desubt, da. Deci, după o situație în care ni s-a cerut foarte mult curaj și determinare și tenacitate, o situație poate în sfera finanțelor sau poate la locul de muncă, la serviciu, o situație tensionată, o situație grea, în care noi a trebuit să luăm decizii, în care aveam nevoie de foarte mult ajutor și iată că săptămâna viitoare este despre odihnă, despre relaxare, despre găsirea, regăsirea noastră și a liniștii noastre interioare. O săptămână în care poate plecăm undeva, ne detașăm de toate aceste greutăți. Cam asta este o săptămână în care avem nevoie de multă odihnă, relaxare. Și prima carte care a căzut este Doiul de săbii. Da. Deci, cum am spus, într-o anumită situație grea în care ne aflăm, sau ne-am aflat și încă ne aflăm, în care în această situație noi trebuie să luăm înțelept, trebuie să luăm hotărâri, să facem o alegere, habar n-am dacă este legat de locul de muncă sau de într-o relație, de ce nu, într-o relație de dragoste. În orice caz, trebuie să luăm o decizie și nu este deloc ușor pentru că suntem și confuși și parcă nu avem mintea limpede, parcă nu putem să vedem înainte cu claritate.
Asta văd eu aici și de aceea este nevoie, cum este la baza pachetului 4 de săbii, acest 4 de săbii, acest repaus, această introspecție, cumva, iarăși, relaxare, retragere undeva, unde suntem noi cu noi, adică singuri și care putem să ne auzim gândurile limpede. Deci este nevoie de o claritate într-o anumită decizie. 10 de bâte, iată, uite, sfârșitul unei situații care ne-a îngenunchiat, ne-a împovărat. Uitați-vă, această femeie duce în spate niște bolovani și este îngenunchiată, este la pământ, pur și simplu. Deci, pur și simplu, niște datorii, niște obligații, responsabilități care ne-au adus extraordinar de mult stres, poate într-o situație financiară, poate prea multe plăți, prea multe echitanțe care ne-au îngenunchiat și ne chinuim să le plătim, sau la servici, în job, situații extrem de greu de dus, de foarte multă muncă, epuizare, stres, care pur și simplu ne-a îngenunchiat și este alegerea noastră dacă mergem pe drumul ăsta sau ne plecăm undeva, ne facem bagaj și plecăm undeva să ne odihnim. Bineînțeles că atunci când lucrezi undeva nu se poate să ții pachete și să pleci acum, dar poate e de gândit dacă puteți să vă luați niște zile libere sau așa să vă recuperați pur și simplu după această grea etapă care pur și simplu v-a îngenunchiat. Mult stres, la fel, un burnout aproape, că este pur și simplu o epuizare mentală și fizică de altfel. Unii poate lucrați chiar și fizic undeva și atunci pur și simplu sunteți extenuați. Odihnă. Urmează 7 de cupe. Este cartea tot a alegerilor, a iluziilor. Poate visați cu ochii deschiși la ceva, probabil cum să ieșiți din această, căutați soluții și cum să ieșiți din această situație în care vă aflați. Dacă e legat de o altă persoană, visați la acea persoană, vă faceți iluzii, probabil că ați avut o etapă plină de greutăți și de piedici și voi sunteți plini de... E ca și vă faceți scenarii, exact, scenarii în cap. Cum va fi, când veți fi împreună, poate nici măcar nu sunteți împreună acum, dar voi visați cu ochii deschiși. Cum va fi, când vom fi împreună, dacă vom fi împreună, ce o să facem, ce... Da, este... Voi sunteți pur și simplu confuși și habar n-aveți ce trebuie să faceți. În continuare spun asta. Este un amalgam, așa, un amestec de toate în capul vostru și de aceea vine acest 4 de săbii de la bază și spune stop, pauză, pune pe pauză, relaxează-te, interiorizează-te și gândește-te, ai nevoie de claritate în gândire. Ce trebuie să faci, cum să alegi în primul rând. Probabil că aveți mai multe opțiuni voi și trebuie să faceți o alegere. În ceva, habar n-am în ce, voi știți, fiecare are altă, într-o situație, poate în dragoste chiar, trebuie să faceți o alegere, poate e vorba de un trio, dacă nu chiar un pătrat. Sau o situație la locul de muncă, într-o echipă care v-a stors de puteri și de energie și acum aveți nevoie chiar de o pauză ca să puteți să faceți o alegere, să luați o decizie, să aveți mintea clară. Și veți reuși săptămâna viitoare să ieșiți din acest impas pentru că vine roata, vine destinul, universul și întoarce roata asta. Și dintr-o dată norocul vă va surâde, să știți. Soarta vă va surâde. Dintr-o dată veți vedea foarte multe rezolvări, foarte multe oportunități vor apărea în calea voastră.
șanse și o schimbare mare sau chiar schimbări. Pur și simplu se întoarce roata. Și din toată situația asta grea, în care apăsătoare, în care vă aflați, indiferent că este la locul de muncă sau într-o relație, să știți că se întoarce roata și norocul dă peste voi. Dacă este vorba despre o relație karmică, o relație grea, dar să știți că se va face lumină în această situație. Mai văd multă toxicitate, cum am spus, probabil că sunteți mai multe persoane implicate în această conexiune sau relație, probabil că poate fiecare mai are pe cineva acasă sau mai este alături de cineva, dar voi visați cu ochii deschiși la cealaltă persoană și nu știți poate cum să ieșiți din această situație grea care vă împovărează, vă genunchează, cum să plecați de acolo, cum să iată că se încheie. Cu 10 de bâte este sfârșitul, ultima carte este sfârșitul acestei situații. Și voi va trebui să nu picați în acest 7 de cupe unde e plin de iluzii, de visuri cu ochii deschiși, nu. Vă trebuie claritate și vine destinul și spune stai așa că te ajut eu. Se întoarce roata și veți ieși din acest... Ia să vedem, să mai tragem o carte, să vedem, vine roata și ce va fi. Se întoarce roata. Au căzut prea multe, nu le iau. Vreo 7 cărți erau. Iată. 7 de spade, da. Deci se întoarce roata, 8 de spade și din această situație foarte grea ce frumos! Se întoarce roata și acest 7 de spade, decepție, poate minciuni, trădări, mai văd, complot, cineva din spate care poartă o mască, pur și simplu cineva complotează împotriva voastră și voi suferiți enorm de mult, sunteți decepționați. Sunteți foarte confuși, cum am mai spus, iată că se adeverește ce am spus, m-am mai căzut odată și depresiv, chiar lipsiți de energie, de putere. Deci toate acestea rămân în urmă, că vine roata și iată, uitați-vă ce vă aduce îndrăgostiții și regina de bâte. Îndrăgostiții. Deci probabil că voi va trebui să faceți o alegere și asta de aceea ați fost atât de împovărați și de terminați pur și simplu. Această alegere pe care o veți face, să știți că vă va aduce foarte multă iubire, foarte multă pasiune, foarte o uniune plină de... o uniune cu persoana voastră dragă. În cazul ăsta este o zodie de foc, vă pot spune, este aici, dar asta nu înseamnă nimic. Dar poate să fie cineva dintr-o zodie de foc. Cineva foarte pasional de altfel, extrovertit. Deci voi veți face o alegere. O alegere care vă va aduce foarte multă dragoste și multă pasiune, atracție. Asta vă va aduce. Deci roata vine și universul și întoarce totul cu susul în jos și vă pune să faceți această alegere, să luați această decizie în dragoste sau nu, sau legat de alte situații și iată că veți reuși să ieșiți, veți fi extraordinar, asta vă va aduce foarte mult optimism, veți fi din nou energic, dinamic, creativ, de succes pur și simplu. Fie că este o relație de dragoste în care trebuie să luați o hotărâre, să vă decideți și asta va fi cu noroc, vă va aduce foarte multă pasiune și iubire, sau
undeva în alte situații legate de job, de muncă, la locul de muncă, vă va aduce foarte multă creativitate, dinamism, optimism, veți ieși din acest impas. Deci o săptămână în care totul e bine când se termină cu bine, cu roata destinului în frunte. Destinul va întoarce totul și totul se va întoarce practic în favoarea voastră. Foarte frumos. Acestea fiind spuse, eu vă doresc să aveți o săptămână minunată, o săptămână în care să vă și odihniți, să vă recuperați și să vă recăpătați puterea voastră înapoi. Bineînțeles că aceasta nu este valabil pentru toți, este o etalare generală, vă rog să nu uitați. Luați de aici doar ce vi se potrivește, cu ce rezonați voi. Vă mulțumesc celor care v-ați abonat canalului și celor care încă nu v-ați abonat. Vă rog să vă abonați, activați clopoțelul din dreapta, astfel veți putea primi notificări pentru următoarele etalări când apar online pe canal. Dați un like, lăsați-mi și niște comentarii, m-aș bucura foarte mult ca să aflu mai multe de la voi, eventual ce etalări mai doriți să auziți. Pur și simplu lăsați-mi comentarii că eu le citesc și vă voi și răspunde. Bun, acestea fiind spuse, să aveți o săptămână minunată și să ne revedem cu bine la o nouă etalare. La revedere!